pentru sfaturile ce le-am dat, de unul singur pentru decizii greșite luate, doar să fiu eu sigur pentru pașii ce nu i-am urmat când alergam prin ploi, pentru timpul ce a trecut ca o palmă pe lângă noi. Am rămas marcat pe piață, otrăvit doar de un sărut, iar cu corpul fără viață nu mai pot să mă mai lupt. Moartea e așa aproape, cel puțin la mine în gând, camera e așa de goală, doar un microfon și încep să cânt. Despre viață, despre mine, despre tot ce mă înconjoară, despre vise, despre moarte, despre tot ce mă înfioară. Am acumulat în mine atâtea amintiri în anii ce au trecut, ca un colecționar de timbre în abis pierdut. Nu sunt abătut că fericirea n-o cunosc, un capitol necunoscut. Ceea ce am fost, societatea nu mă cataloghează un om bun. De asta tot ce las în spate e doar praf și fum. De asta toți cei care mă cunosc mă numesc nebun. Deși puțin mă cunosc, am curajul să o spun. Nu sunt sănătos deloc mental și mai puțin fizic, cel puțin pentru prima dată în viață pot fi cinic. Sunt așa pierdut, dar nici nu încerc să evadez. Lumea e așa de bună, pot să cred doar că visez. Asta nu-i un vis și nici eu nu mai sunt real. Sentimente peste promisiuni când moartea e ideal. Să vorbească, lasă siluetele să vină să privească. Păsările cerului ce poartă raze-n pliscuri, noreștea nervoși care varsă ură printre picuri. Shhh! Ascultă ploaia cum cade, ascultă minima cum bate. Ia-ți bun rămas, acum auzi ultima oară. Dorește-mi ce mai bun ca prima oară. Lasă-mi vocea să te ghideze spre necunoscut. Încrede-te în mine, cum în viață n-ai făcut. Lasă-mi șoaptele să te lovească în timpan. În trecut rămân uitate amprentele noastre pe geam. Privește-mă în ochi, vreau să te văd că încerci. Vreau doar să citești în ei, după care poți să pleci. De fapt eu plec liniștit, fără regrete, într-un loc secret ascuns, lipsit de sentimente. Durerea asta nu se oprește, trupul îmi sângerează cumplit, sufletul se împotrivește, conștiința mea intactă, privirea e ca de gheață, corpul îmi zace praf în plină stradă. Lipsit de viață, simpli trecători, devin încet ușor spectatori în filmul ăsta de groază care e fără prădători. Se aud rugăciuni pentru suflet până la infinit, când personajul principal moare la sfârșit.